Inspectorii de la Protecția Consumatorilor au deschis astăzi o anchetă după ce o femeie din Botoșani a sesizat faptul că a descoperit într-o cutie de pastă de tomate un șoarece în putrefacție. Conform Comisariatului Județean pentru Protecția Consumatorilor Botoșani, femeia a cumpărat pasta de tomate pe 7 septembrie dintr-un magazin din municipiul Botoșani, iar animalul mort a fost descoperit 3 zile mai târziu, în momentul în care femeia a deschis cutia. Inspectorii vor dispune retragerea de la comercializarea întregului lot de produse, iar controlul va fi extins și la producătorul din Prahova.